Bravo! Șut! Ia-te, Brisacai, lucrul tău! Simplu joci! În față joci! Hai, Vladut, fură! Haide, luptă! Șut! Bravo! Șut! Bravo! Haide! Bravo! Pres! Berca! Încă Berca! Deschide! Aici tu primează! Bravo! Încă! Da, Stas! Haide! Ia aici, Valeriu! Valeriu! Bravo! Bravo! Haide! Haide, păi! Bravo! Luăm oameni cu faci centrare! Luăm albaștri, băi! Ia-uite albaștri acolo, nu? Ia-uite om albastru în spate! Pres, ieși odâns, ieși! Da pleacă Nikita cu mine! Hai, Dami, ia de aici! Haide, Dami! Haide, Dami! Bună! Bravo, bă, Dami! Și n-am filmat. Auzi, așa era nici Bravo! Hop, pres, ieși! Pleacă Nikita! Pres, Nikita! Încă, da, Prisacari, încă, forțează spre șasă! Dar nu te elimina, băi băieți! Dreapta liber! Nu te opri, Prisacari! Stai în poartă, Marc! Mergi pe ea! Da, bă, bagă piciorul! Și... Dai, Valeriu, bagă piciorul! Dragan, ciucați! S-a trezit, da? Nikita! Bravo! Singur! Marcu, ieși, Marcu! Haide! Deschide-te în față! Și du-te! Și hai, Tristan, hai! Pas! Bine! Băi, a doua bară, aici liber, ia uite! O sărit să-i dă cu capul, da? Hai, Tristan, hai!